zilele noastre o să se bifurce la un moment, dar și acesta e momentul de care vorbeam de fapt. Deci fiecare va merge în continuare pe calea lui, lăsând în urmă amintiri la fundul cufărului. Bunerele peste toate împreună am trecut, chiar dacă deși pase proaste noi am avut astea. Sentimente transmise în boxe sau în cască, dar vă rog țineți cont și nu uitați că curând, rând pe rând, cu toții o să ne luăm zborul, că a venit clipa în care schimbăm decorul. O să-mi fie dor de marea majoritate, în special de cei tratați cu apelativul frate. Nu-i nevoie să enumăr și asta nu că ar fi mulți, te numeri printre ei dacă înțelegi ce acum asculți. Le mulțumesc celor care pe parcursul acestor ani au fost alături de transformând prietenii dușmani. Începutul sfârșitului rezumat într-o melodie, idei și sentimente pentru voi puse pe hârtie. Nu vom uita momentele petrecute împreună, vă vom ține minte iar soarele nu o să apună. Începutul sfârșitului rezumat într-o melodie, idei și sentimente pentru voi puse pe hârtie. Nu vom uita momentele petrecute împreună, vă vom ține minte iar soarele nu o să apună. Împreună în fața altor școli ne-am putut impune, împreună am glumit cu Mico despre dimensiune, împreună am corectat orice imperfecțiune și împreună am depășit zile rele și zile bune. Și acum pe bune, cine n-ar vrea să fie aici? Nu note mici, nu piedici, nu profesori neliniștiți. Mi-aduc aminte cum de la clasele mai mici răsuna pe hol Cagula! Nu poți să uiți ce zic aici, nu poți să uiți de cornurile ce zburau prin clasă, nu poți să uiți de tabla noastră sau cum făceam creta albastră. Nu le poți uita pe toate, nu poți să le ștergi ușor ca pe niște date. Și n-o să auzi de la vreunul din noi, frate, pe ăsta îl lăsăm în spate. Pe băncile astea am rupt niște coate, am gravat gânduri și date, zi și poate noapte. Începutul sfârșitului rezumat într-o melodie, idei și sentimente pentru voi puse pe hârtie. Nu vom uita momentele petrecute împreună, vă vom ține minte iar soarele nu o să apună. Începutul sfârșitului rezumat într-o melodie, idei și sentimente pentru voi puse pe hârtie. Nu vom uita momentele petrecute împreună, vă vom ține minte iar soarele nu o să apună. 8 ani în aceeași școală, frumoși ani de general, o stare nasoală. Acum că toți plecăm în afară, aici am învățat cum să iubim cu adevărat. Aici am petrecut momente de neuitat, aici am fost iertat atunci când am exagerat. Și tot aici am realizat cât de mult ne-am schimbat. Dar timpul trece, matur vom fi toți, gândind la rece, vom deschide noi porți și fiecare ideal va deveni realitate. Orice probleme din viață vor fi ușor rezolvate. Ai mei plus Biriga, egal 3 părinți, profesori ce ne-au acceptat chiar și zăpăciți. Săli de clase pe care le vom ține minte, uși și geamuri sparte încă neplătite. Acum că ne despărțim avem un mare regret, plecăm uitându-ne în urmă cu mândrie în suflet. Începutul sfârșitului rezumat într-o melodie, idei și sentimente pentru voi puse pe hârtie. Nu vom uita momentele petrecute împreună, vă vom ține minte iar soarele nu o să apună. Începutul sfârșitului rezumat într-o melodie, idei și sentimente pentru voi puse pe hârtie. Nu vom uita momentele petrecute împreună, vă vom ține minte iar soarele nu o să apună.